Bună ziua, vă salut! Vă prezint un nou motor achiziționat pentru a-l transforma în generator. Este un motor trifazic la 380 de volți în triunghi și 660 în stea, cu durația de 1470 rotații pe minut. Acest motor vreau să-l transform în generator care se pretează pentru eoliană, hidro sau alte aplicații care doriți dumneavoastră. Cine e interesat, pentru mai multe detalii, o să las în descriere numărul de telefon și ne auzim. Acesta este primul film, apoi o să mai revin cu transformarea lui și cu ce tensiune și curent dezvoltă. Vă salut și toate cele bune! Să nu uitați să lăsați un like, să vă abonați, că e gratis, și bineînțeles comentarii dacă doriți. Toate cele bune, zi frumoasă să aveți!